Arops Transilvania Software. Felicitări. Este o unitate de măsură prin care putem să ne dăm seama dacă am reușit să evoluăm, dacă ceea ce am arătat la un moment dat n-a fost doar o poză de moment, ci reprezintă ceva ce este în obiceiul nostru și e o oglindă care o avem în față. Totodată e și o oportunitate de a ne pune întrebări la care poate nu ne-am gândit, dar care au venit în cadrul interviurilor și în cadrul discuțiilor. Un program Deloitte Private.